Eu am venit pentru părinții mei să mă recomand pentru părinții mei, că nu cunosc familia mea. Deci părinții mei m-au fiat, m-a furat de mic copil mama cu tata, pentru că nu știu cine sunt părinții mei. Și a rămas singur orfan pe lume și eu voi lupta pentru părinții mei până la viață și până la moarte. Tu de unde vii? Ce naționalitate ai? Ce naționalitate? Eu sunt născut român, arab, indian, piscopac român. De unde vine chestia asta? Pentru că am cercetat multe filme, am cercetat mulți păgâni și după filme traduc toate filmele. Deci cercetez toți păgânii. Eu știu să mă bat cu toți țiganii, cu toți păgânii. Eu m-a bătut. Îmi zice să trăiești șefule, domn comandat. Îmi zice, mun șef, că eu sunt comandat. Am înțeles că ai făcut karate și vrei să te răzbuni pe aici, pe în oraș, pe cine? Pe aici așa nu vreau să mă răzbun. Aici așa vreau să mă răzbun pentru părinții mei. Nu pentru fapte, aici așa eu plâng cu lacrime, zi de zi plâng. Cu lacrimă, pentru părinții mei. Și cu ninja cum e? Majestate Ninja. Ăla era Ninja Majestate. Dar apoi era american Majestate Ninja. Și tu acum ce te consideri? Ce ești? Acum ce mă consider? Pentru că la 9 ani am construit o biserică fără să-mi arate nimenea. Am făcut un dar lui Dumnezeu. Așa, și de-aia îl răsesc pe Dumnezeu, că mi-a stricat multe Dumnezeu. La 14 ani am deschis eu surprizile. Deci una, voi merge în fața altarului, da, să vă spun și să calc jurământul cine a deschis surprizile. Așa, și spune-ne acum, de ce crezi că tineretul ăsta moare odată cu tine? Pentru că eu nu o să mor odată cu mine, adică eu nu pot să mor odată cu tineret. 1. Pentru că am scris tot pe caiet și vă arăt și caietul ce am scris, așa, ca să nu mai mă omoare Dumnezeu, să nu mai mă omoare nimeni. Una la mână, că sunt beat, îmi dau seama cine vrea să mă omoare, cine vrea să mă taie, și a doua zice că ăsta e Dumnezeu. Adică eu vă mățâ pe toți. Și a treia n-ai cum să mă omori. Pentru că cineva din îngeri știe să mă construiască la perfecție. Maica Domnului nu poate să mai mă construiască, că Maica Domnului m-a scăpat de la nec. Deci eu nu pot să not la apă. O să ce mai am greutate, care nu pot să not. Adică aș vrea să învăț la not, dar mă scufund foarte repede la not. Deci cu notul e foarte greu de mine. Pentru că sunt cel mai puternic om din lume. Deci Dumnezeu și-a pierdut puterile. Deci eu am sabia magică. Orice ai fi... Ce faci cu sabia asta magică? Pentru că Dumnezeu m-a bătut, mi-a dat 2 palme și cu sabia asta magică avea să mă răzbun pe Dumnezeu și am zis, l-am iertat atâtea ori și mi-a dat greș Dumnezeu. Am înțeles că vrei să devii actor acum, că pentru ce? Pentru că indienii s-au luptat mult pentru mine și pe Dumnezeu l-au orsut indienii. Adică l-a bătut mai mulți karatiști pe Dumnezeu. Una, l-a bătut în discotecă pe Dumnezeu, era foarte blând, mi-a dat, îl cunosc bine pe Dumnezeu, când a venit în discotecă și Dumnezeu era blând cu mine. Deci, în ce filme vrei să joci tu? Ce vrei să faci? Eu vreau să joc numai în filmele indiene, că indienii s-au luptat ce mai mult pentru mine. Deci... Și să mai vă spun și altceva. Vrei să fii și regizor, am înțeles? Da, și regizor. Adică eu construiesc filmele și mai vând și de filme. Aha. Și cui vrei să le vinzi tu? La ăștia care sunt actori. Aha. Dar nu-mi bag eu de bani. Mai ajut cât un amărât care e pe stradă, dar îi spun să nu fumeze. Și una la mână, eu știu să și mă învindec la plămâni. Deci Cum? Pentru că pot să-mi distrug și viața, adică eu, când sunt beat, mă curăț tot, dau și cutunul ăsta, că sunt beat, dau și fierea și tot, mă curăț și la plămâni și la inimă, cu cafea, cu lichiorul. Și știu și... Asta nu știu și fac alte medicamente. Deci eu nu mai iau după Dumnezeu să fac medicamentele ce face Dumnezeu. Deci știu și eu să plantez alte, să fac fragi de mure, strugure de soi, de ananas de
și fel și fel și etc. Aha. Mai ai ceva de spus acum? Mai... Da, mai am o rugăminte la dumneavoastră. Mai vrea să mai văd și limbile străine, Pentru ce? Ce vrei să faci cu el? ca să cercetez să văd câți păgâni sunt, că când va fi ziua judecăților, să judec eu cu Iisus Hristos, să vedem care sunt păgânii și care va rămâne la dreapta și la stânga.